Avem o modă de a ne plânge că părinții sunt vinoveți. De ce sunt vinoveți părinții? Că el este responsabil de viața ta până la 18 ani. După 18 ani, tu deja ai discernământ să faci singur alegerile. Dar de ce nu alegi? Fiindcă ești pe turta lui. Să zicem că depinzi financiar. Ești nevoit. Acum, dacă faci liceu până la 20 de ani, ești nevoit să depinzi de părinți. Dar mai târziu, cine ți încurcă să îți iei viața în mâinile tale și să iei deciziile singur? Să-ți asumi greșelile? Doar tu. Mergem la psihologi, căutăm acum să ne rezolve traumele din copilărie. Traumele nu o să le rezolve nimeni până tu singur nu o să înțelegi că n-au fost traume, de fapt, dar au fost niște lecții din viață din care tu trebuia să faci concluzii și să mergi mai departe. În viață se va întâmpla așa că tot vei avea traume. Nu va fi traume de la părinți, va fi de la câte situații sunt. Vor fi și pe mii de situații și care îți pot provoca traume, dar îți pot provoca traume atunci când tu te lași afectat de acea situație. Chiar dacă te afectează o situație, o iei ca o lecție și mergi mai departe. Nimeni nu este vinovat. Nimeni nu-ți poate face mai mult rău decât tu permiți. Sau mai gândește și în alt fel. Tu ai trecut experiența asta fiindcă trebuia să o treci. Fiindcă din experiența asta tu trebuia să urci, să-ți înveți lecția și să capeți mai mult încredere în tine. Să te convingi de ceva ce tu deja știai, să alegi oamenii. Nu credeți că există cineva care nu și-a trecut sau nu a avut situații în viață care au fost destul de dureroase. Doar că tu nu le știi. Tu le știi doar pe ale tale și crezi că doar tu ai avut situații dintre astea mai neplăcute sau mai grele de dus. Toată lumea a avut. Diferența este că sau nu toți se plâng, sau tu nu știi prin ce a trecut altcineva și tu îl vezi atunci când ei deja au ieșit din respectivele situații. Știți că noi toți ne naștem în viață cu talente, cu abilități, dar și cu părți negative. Acum, în funcție de cum ți-ai rezolvat tu situațiile, respectiv acele calități o să ți le dezvolți. Da? Dacă, de exemplu, tu ai calitatea de a fi înțelept, negativ sau în starea lui nedezvoltată, are abilitatea de a fi manipulator. N-a poftim, înțelept și manipulator. Și este aceeași persoană. Dar da, el poate fi și un manipulator de nu-ți imaginezi cât de puternic dacă el